go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, light a little bit inside. You know, maybe things are gonna be alright. Primul lucru pe care eu l-am zis când te-am luat în brațe, am zis: wow, ce ochi are! Nu face clipi aici, tata. Du-te și tu mai încolo, da. Haideți că plecăm! Hai că trebuie să ne pornim la drum. Haide, aniversăm 3 ani de la primul vlog. Melissa! Am eu o tehnică. Veniți acum. Nu știu dacă mai funcționează acum, după 3 ani. Veniți acum și stați pe scaune. 1, 2, Melissa, 2 jumate. Melissa, mai poți să mai ieși acolo? Haide! Hai, Drupi! Hei! Salut! Salut! Salutare, familie! Noi suntem familia Mateș, Paul, Sara, Melissa, Scarlett și Amza e și el pe aici pe undeva cu Bița. Astăzi facem 3 ani de când am postat primul vlog. Vă dați seama? Aveam 10 ani. 10 ani? Wow! Atunci eu am avut 7 ani. Iar eu aveam 33. Și eu 5 ani. 30. Înainte să reacționăm la primul vlog, să ne uităm să vedem ce fețe aveam, cum vorbeam, ce voce aveam. Melissa? Vrem să vă mulțumim că sunteți alături de noi cu fiecare vizualizare, cu fiecare vlog pe care îl vedeți. Vă vom răspunde la întrebările pe care ni le-ați pus pe Instagram. În general, când vrem să avem Q&A, toate întrebările primesc răspunsul pe YouTube. Hai să vedem. Hai să vedem. Acum trebuie să reacționăm la vlog. Noi am împlinit 15 ani de prietenie. 15 ani de prietenie, acum avem 15 ani de căsătorie. Înseamnă Deci că avem 18 ani de prietenie. Camera se face super grasă și așa bătrână. Eu nu sunt așa de... Ia auzi vocea lui Mel. Eu nu arăt așa de obicei. Uitați-vă pozele editate. Știi care, când mă uit acum la vlog, îmi dau seama că nu știam să focusez cu camera. Știi, adică nu știam să pun să se vadă clar fața. Tot vlogul este nefocusat și că o chestie, nu știam să reglez temperatura la cameră și toată imaginea e foarte galbenă. Aoleu, ce păr aveam! Aoleu! Auzi, vă dați seama că noi ne-am suit în turnul ăla fără să cerem voie. Știi ce mai văd? Ce? Că aveai o rușine. Aici tu erai numai tu cu fetele, dar în general, când erai jos, am văzut acolo, Avem rușine de cameră? ți era rușine de oameni în primul rând, de oameni să stai cu cap, nu stăteai deloc cu camera pusă pe tine când erau oameni. Haina asta de pe Melissa! Acum e-am ea și port eu! Mamă, de ce am urcat? Până la ceas. Am zis, unde erai acolo, mami? Eram jos. Erai jos. Tu erai în pat, dormeai. Eu făceam nani cu tine acolo. Cât timp aveai, bine? El avea un an și un picuț. Abia mergea în picioare. Poate rămâne mai aici. Ia uite, Amza, abia mergeai pe picioare. Amza și cu mine ne-am schimbat cel mai mult. Exact. Doamne, și eu nu? Știi ce schimba cel mai mult la tine? N-aveai dinți și vorbeai pe nas. Asta Acum nu mai vorbești pe nas, că... Ok, vlogul lui Scarlett în telefonul meu. Uite, ziua 2. Tata, mi-mi place aia care cântă. Eu te la Scarlett. Scarlett cu dinții. Eu mai sunt același cum eram? Aoleu, ții minte momentul ăsta, Evi? Aici, hai să vă explic eu. Deci, ceea ce nu se vede acolo este că i-am spus iubit. Nu contează cine e în dreapta, cine e în stânga. Tot erau oameni pe acolo pe terasă. Și nu vrea să înceapă să povestim. Că am spus, hai să explicăm puțin ceva despre noi. Aveam emoții, serios, aveam emoții. Eu eram mai curajoasă ca tine, dar totul până la vorbă. Că eu nu sunt deloc Știi cum pe e? vorbă. Tu erai curajoasă în a mă Împinge. împinge pe mine. Paul, Acum. du-te! Ce ți-e rușine, Paul? Du-te! Eu am un curaj să te împing în față. Da. Stai să vezi că se vede cum vine Scarlett și ia telefonul. Dar nu ne-am dat seama Noi nu decât ne-am dat acasă. seama. Da.
Nu ne-am dat seama ce ai făcut. Scarlett și acum am face de multe ori chestia așa să ne atragă atenția, gen, ia uite. Ați înțeles? Asta este Exact stilul ei stilul și Scarlett. astăzi. Drăguțe, Amza! Ce drăguț era, da, e mai drăguț acum. Chel. Iubita. Eu, ce dor îmi e de el. Și când era Ți-e dor de el bebeluș. așa mic? Da. Mă iubea și mă zicea Misa. Ok, bun, și acum hai să trecem la întrebările pe care ni le-ați spus. Ok. Dintre toate aventurile pe care le-ați trăit pe acest canal, care vi s-a părut cea mai tare? Oh, cea mai tare aventură, care? Când am luat-o pe Willow. Aia e cea mai tare aventură? Cea mai bună zi. Mi-a plăcut când am dormit pe plajă și în mall. Da. Și hamacul. Magu, da! Ce faină poză, Abia așteptăm, sincer, să terminăm odată cu casa, să știm că am încheiat capitolul ăsta, că Aia familia va cred fi că- din nou pusă împreună Da. în casa Mateș Aia cred că a fost și cea mai după aia mare o să aventură. începem să facem din nou aventuri, ieșiri, nebunii, Da, tot felul de casa- ciudățenii. Casa a fost cea mai mare aventură. Casa. Și, Casa e cea mai mare și aventură, da. preferatul meu vlog de ziua lui Melissa, când a făcut 12 ani și ne-am jucat laser tag. Ah, da? Da, da. A fost Uite, foarte... care au fost cele mai mari? Hai să răspundem mai... Că sunt... Voi ați trimis foarte multe Am să întrebări. face pipi. Stai puțin, stai să nu se vadă. Amza, Pipi. nu face pipi aici, tata. Du-te și tu mai încolo, da. Tata, să se piși oriunde, ca drupii. Nu mai pot. Ați avut vreodată un moment în care v-a afectat hate-ul? Nu, n-am citit niciodată un hate. Eu da. Zice că par depresivă, zicea. Par depresivă. Da. Cineva a zis că eu am dinții prea mari. Și ochii prea mari. Deci la început, până s-au obișnuit oamenii cu ochii tăi, ziceau toți că ai ochii prea mari. Mie îmi plac. superbi, Sunt nu că mie îmi superbi și plac. albaștri. Mama a zis, când eu m-am născut și am deschis prima dată ochii, s-a speriat. Că ce ochi mare am. Primul lucru pe care eu l-am zis când te-am luat în brațe, am zis, wow, ce ochi are! Asta e primul lucru. Deci mi-aduc aminte și acum. Cred că noi avem o comunitate faină, știi? Da, Și da. haterii nu prea ajung la noi pe canal. Oricum mă întâlnesc, adică ne întâlnim cu foarte mulți dintre voi Și ne dăm seama, și îmi chiar dau seama vorbeam, ce da. oameni faini, știi? Oameni calzi, oameni care caută pacea, oameni care... Oameni Acum buni. vorbeam despre voi. Da. Câți ani avem? Am îmbătrânit toți. Eu am 10 ani, Amza are 4 ani, Melissa are 13 ani, mama 33 de ani, tata 36 de ani și împreună familia super. Ce profesii aveți? Tu ce profesii ai? Mai multe, nu? Eu? Sara. Eu psiholog, asistent Da, poftim. medical, hairstylist. Profesia mea în ultimii 10 ani, înainte să mă apuc de vlog, a fost în domeniul artistic. Și profesia mea e să fac ochii mari, să cânt, să dansez. Profesia mea e manicuristă, bucătar. Profesia ta, Amza? Pompier, Dodacă. polițist. Polițist. Primiți bani din YouTube? No. Da, primim. Deci că nu. Primim bani de la YouTube. Nu sunt de foarte la mulți, guvern. dar trăim de la guvern, auzi. Guvernul numai ne ia taxe. Atât. Da, primim bani de la YouTube. Din asta trăim. Din asta noi trăim. Da. Ce a spus străbunica despre primul vlog? Ce părere a avut? Cred că Nu mai străbunica țin minte. ne-a descoperit după un an după ce ne-am apucat de vlog. Da, nu înțelegea. Nu înțelegea. Nici și la început ea vedea filmări, dar nu știa ce cu ele. Nu, bunica niciodată n-a înțeles, în primul rând, jobul lui Paul de artist. Ce mă? Să meargă el la lucru, 8 ore pe zi, să aibă el o carte de muncă acolo, care... Da, asta e gen, ia uite, am făcut aia și aia și aia și aia. Da. Da, măi, fain, da. De ce Dar nu la lucrezi? servici, ca în servici, când o să-ți iei? Când am fost asistent medical, 3 luni de zile când am lucrat la clinică, atunci bunica a fost cea mai încântată și cea mai mândră. Că eu aveam 8 ore pe zi de lucru, că aveam un program stabilit. Pentru ea era foarte tare că era echilibrul ăla pe care le știa ea de tinerețe. Și nu, că așa se face și așa mai majoritatea oamenilor. Când scoateți o melodie nouă, Scarlett? Nu cred. Le zicem? Mai. Da.
Scarlett o să aibă o melodie. Cum vă împăcați după certuri și cum reușiți să vă faceți prieteni noi? Uite așa, scuze. Oh. Și prietene de noi. Vrei să fii prietena mea? Așa mă cheamă. Citește-l tu. Ok. Melissa este fata lui Paul sau Melissa are alt tată? Dar oare de ce au pus întrebarea asta? Nu seamănă? Ia uitați aici, ia, stai așa. Au! Nu seamănă? Da, Melissa este tatăl, nu, Paul este tatăl Melisei. Da, eu sunt tatăl biologic chiar. Am un singur soț și o singură iubire, un singur partener în viața asta. Știu că pare imposibil în lumea în care trăim, dar chiar așa e. Doar pe unul iubești. Cea mai des pusă întrebare este ce v-a determinat să vă apucați de YouTube și cine a fost cu inițiativa? Cine Tata. a venit? Bun. Eu am venit Aici cu trebuie ideea, să dar explic zi. puțin că eu nu știam ce înseamnă vlog, nu mă uitasem niciodată la un vlog. Nu știam că există noțiunea asta, știam doar că o să filmăm și că Paul o să editeze ca să avem amintire de familie. Aia e tot. De asta nici nu am luat-o în serios pentru foarte mult timp. Planeta Vesele era focusul nostru, în niciun caz familia Mateș, dar cu timpul a început să crească canalul tot mai mult și am luat treaba asta în serios. Bună, Scarlett! Eu când mă uit și sunt mai mare, pot să văd cum eu mică mă salut pe mine mare. Salut, Paul, de peste 10 ani! Exact, asta este un aspect care mi-a plăcut foarte tare după ce chiar am realizat că noi vom face în mod constant filmulețe, este că toate momentele astea o să le păstrăm peste ani și ani și așa visez ca în fiecare duminică, când veniți voi la masă la mama și la tata, cu soții voștri și așa, așa, o dată pe săptămână îmi doresc cel puțin, să punem după ce am mâncat un vlog la care să ne uităm, să fie așa o... Da, că o să râd. Să trecem prin niște amintiri, știi? Îți dai seama, Melissa, ce o să râdem de tine peste câțiva ani. Asta e stilul de strănutat sau nu știu de ce. De căscat. Așa cască el. De seara, târziu câteodată, când e liniște în casă, tot nu aud. Băi! Cum ați reacționat și eu să văd. când ați aflat că Sara a rămas însărcinată De cu ce? asta? Pe Melissa o lăsat să-și facă unghiile și le are semi sau în gel? Hai să le vedeți. Am acest model, uitați-vă, l-am făcut ieri, deci am aici de flori și 2 degete mov, deci vă plac. Eu le-am făcut. Da, și pe mine mama nu mă lasă din cauza că zice că îmi stric unghiile. Nu aș fi fost de acord, cred că de la vârsta de 13 ani să-și facă unghiile. Nu sunt de acord cu vopsitul părului, Asta e pe cu tutu maturizarea pisei. asta mult prea precoce. Ideea e că pentru că am văzut-o atât de pasionată de unghii și pentru că a început totul ca pe un craft. Ea a început să exerseze pe ea, la început negocia cu mine să o las, tot câte un pic, tot câte o unghie, tot câte așa, până a ajuns să învețe să facă unghii pe ea. Îi dau credit, avem încredere în ea. Și mă gândeam, Melissa, că La poate draga mea, chiar mie ai Coca. putea să mi le faci un pic. Că și la să mi le draga mea cureți. am Să cureți mortarul și gletul de sub unghii. Tata, hai să ți le Asta e facem o de construcție. După ce casa va fi gata, va mai face Melissa rețete pe YouTube? Păi nu știu dacă pe YouTube, dar acasă voi face o tonă de mâncare, abia aștept să Abia așa biscuiții, da. biscuiții mei cei mai buni, da. Scărbă, Toată ce lumea. Și să colorată mâncăm ești. pizza când voi plecați, părinții. Ce părere au avut ceilalți când au aflat că v-ați făcut canal de YouTube? Care ceilalți? Cred că familia, cred că la familia se referă. Cred că a fost Nu- ciudat la început. Nu a fost confortabil deloc pentru noi. Nouă ni se părea super penibil, pentru că am făcut chestia asta publică. A fost greu că aveam o chestie, mă simțeam penibil, mă gândeam, zic, bă, dar cine suntem noi să ne punem pe net, pe vlog? Și aveam așa o ezitare, dar în mine totuși era chestia că, băi, vreau să facem, că uite ce fain ar fi să facem videouri împreună cu familia. Videos. To make some videos, you know? Yeah. De ce ați vrut să faceți vloguri? Da. În primul rând, eu ca și muncă trebuie să fac ceva ce să îmi placă. Și a face vlog înseamnă a lucra cu video, a lucra cu muzică, a lucra cu cameră, a lucra cu
tehnologie, a avea creativitate și cum ăsta era domeniul meu, mă gândeam, zic, bă, ce aș putea să fac ca să pot să ajung să-mi întrețin familia, dar să nu arunc la gunoi toată cunoștința ce am dobândit-o și tot dragul meu de cameră, video, muzică, astea. Și așa a venit ideea asta de vlog, pentru că le îmbina pe toate. Da. Da, Am eu o întrebare pentru tine. ia zi. Tu când erai cu mama, dar noi nu eram, Ok. tu ți-ai imaginat vreodată sau ți-ai dori să avem un vlog de familie ca acum? Nu mi-am imaginat. Nu? Nu știu, cu toate că ați văzut în video povestea vieții mele, că eu cu mami făceam vlog dinainte să fiți voi. Da, Păi nu te știam. neapărat Da. o cameră din aia. Creșterea popularității, această minunată expansiune a voastră atât în România cât și în afară. Despre asta să vorbim. Despre asta să vorbim. Scarlett, îți place să fii populară? Nu. Scarlett nu-i place să fie populară? Acum vă zicem și ceva super intim, nu știu, nu cred că v-am mai spus. Lui Scarlett i-a fost foarte greu la școală. Foarte greu a fost la școală pentru că veneau tot timpul copiii la ea și o îmbulzeau și hai cu Scarlett, Scarlett în sus, Nu Scarlett că în nu-i jos. plac copiii și că nu e iubitoare. dar pentru vârsta ei și astea, popularitatea asta maximă a fost așa puțin deranjantă, de asta zice că nu-i place popularitatea. Cred că niciunuia dintre noi nu ne place popularitatea, dar ne dorim ca ceea ce facem noi să aibă succes, la fel cum și o mamă își dorește ca copiii ei să zică că e bună mâncarea. Știi? Toți ne dorim ca ceea ce facem să fie roditor, să nu fie degeaba. Și la fel și noi, dar nu ăsta este combustibilul nostru. Chiar mă rog, Doamne, ferește-ne Tu de plăcerea asta luată din popularitate. Asta e o mândrie și nu e bună. Nu vreau să fie în familia noastră. S-a schimbat în vreun fel relația dintre voi, cuplu, copii, provocări în direcția relațională? Ok, mă gândesc. Eu cred că acum suntem mai, cum să zic eu, mai putem să vedem lumea, adică suntem mai fericiți. Singura chestie care s-a schimbat foarte tare de când facem vlog este că Paul este cu noi acasă aproape în permanență. De când ne facem casa, suntem cam deconectați. Exact. Uite, asta s-a schimbat, dar Din vezi, cauza altceva asta- ne-a deconectat, nu vlogul. Hai să vă zicem o chestie. Deci vlogul este calea de comunicare între noi și voi, știți? Dar vlogul nu este lucrul numărul 1 în viața noastră. De asta ne-a schimbat, nu ne-a schimbat, nu știu. Nu cred. Eu zic că nu, dar Când te oprește cineva pe drum să-ți ceară o poză, cum reacționezi? Oh, da! Păi, pur și simplu accept normal. Sunt foarte fericită că pot să fac un om fericit. Să fii curajos, dacă mă vezi. Eu o să zic da, nu te îngrijora, deci... când Deci- plecați într-o nouă vacanță, excursie, o să plecăm la... Lunii august. Da, nu vă zicem unde o să fie surpriză. Mâine, abia de Iar Melissa o să plece într-o tabără. într-o vacanță. Mâine. Da, v-a trecut vreodată primite să mai faceți un al patrulea copil? Da, ne-a trecut. cu bicicleta și să Ne-a trecut, nu vă zicem răspunsul. Când mai mergeți cu autorul Lota? Nu știm. Abia aștept. Nu știm, dar când veniți în Moldova, nu știm când, dar să știți că chiar ne dorim mult să ajungem în Moldova. Poate la anul ar fi fain să ajungem. De ce nu arătați dormitorul vostru? Pentru că mi se pare o chestie intimă, nu știu, e locul meu acolo care n-aș vrea să fie public. Dezvăluit. Ei, Dezvăluit. l-am filmat într-un vlog apare. Trebuie să dați search, să-l căutați. Aveți botezul în apă. Ai botezul în apă, iubit? Da. Și eu. Tu ai, Scarlett? Nu. Tu ai? Nu, ele vor face botezul doar în conștiință proprie. Care au fost cele mai mari obstacole în a fi consecvent cu vlogurile? Să știți că la YouTube cred că cel mai greu este să fii consecvent. Adică să postezi constant, să nu întrerupi. Cred că am avut vreo câteva momente în care n-am postat 2-3 săptămâni, cam așa, în afară de perioada în care postam o dată pe lună la început. Cum ați reușit să le treceți? M-am setat pur și simplu. Trebuie să editez
trebuie să filmezi și la fel cum îți asumi că trebuie să te duci la serviciu undeva, la fel și noi ne-am asumat că ăsta este serviciul nostru și este fain. Trebuie să specific la treaba asta cu consecvența, e că cel mai greu ne-a fost acum de când suntem în construcție cu casa. Pentru că trebuie să fiu de dimineața până seara, eu vin primul și plec ultimul de pe șantier și atunci Da, mi-e e greu mai să greu să mă să- focusez și pe vlog editat Și pe- și filmat și pe pe casă. construcție și casă, Treaba. iubita. Hai să vedeți cum fac. Pot să... Despre cum vedeți viitorul copiilor și al familiilor în general. Păi, cred că familia este și va rămâne același lucru care este și azi. Căsătoria dintre un bărbat și o femeie cu copii și ce avem noi aici. Da, nu știu, nu prea cred în chestia asta că familia sunt cei apropiați ție, că prietenii îți pot fi familie. Nu. Familia e când te dedici unei singure persoane și vrei să construiești o viață împreună. Asta e familia. Cu ce ați filmat primul vlog? Cu camera Canon M50, este o cameră care dacă te apuci de vlog ți-o poți permite. În fine, acum au ieșit și altele mai bune la aceleași bani. Nu e o cameră scumpă, dar un telefon este suficient ca să te poți apuca de vlog. Gata. De la câți ani îi veți da voie Melisei să aibă primul iubit serios, adică o relație serioasă? La câți ani vrea ea, dar sfatul pe care îl dau ei și lui Scarlett și tuturor este să nu faceți prieteni și iubiți doar așa că faceți, că vreți să aveți și voi iubiți, ci iubitul pe care vreți să-l aveți sau iubita pe care vreți să o aveți, să o faceți în vederea căsătoriei. Asta este o valoare care în societatea noastră este făcută de râs. Ești cool dacă ești un băiat cu multe fete, ești o fată dezghețată dacă vorbești cu oricine și te duci oricât de departe. Da, nu cred în treaba asta. Și, din nou, ăsta este un subiect pe care poate îl dezvoltăm altă dată. Da, pe dar larg. sunt multe subiecte Sunt multe pe care... de zis. Uite, o întrebare mai serioasă. Ați avut probleme cu atacurile de panică, stări de anxietate? Ce? Nu am avut atacuri de panică. Momente de anxietate eu am avut de multe ori. Dar vă zic că de când m-am întors real la Hristos, astea au cam dispărut, n-au mai venit. Sau dacă au venit și m-au încercat, au fost pentru un timp foarte scurt, pentru că am știut cum să mă setez înapoi. Cum ați ajuns să fiți atât de uniți și să vă iubiți atât de mult după atâția ani? Prin Dumnezeu. Da. Cred că valorile, numărul 1 sunt valorile pe care le ai. Dacă vezi valoare în a te focusa pe familia ta, pe cei apropiați și să nu vrei să dezamăgești și așa. Și noi am făcut multe greșeli unul față de altul și am învățat în timp că dragostea înseamnă să te dăruiești și atunci, da, asta cred că e lecția cea mai importantă din Dumnezeu pe care am învățat-o. Considerați că menstruația este unul tabu sau că copiii ar trebui să fie deschiși cu voi? Copiii noștri ar trebui să fie deschiși cu noi despre chestia asta. Normal, noi suntem deschiși în orice lucru legat de intimitate, de sexualitate, de discuții. La noi chestiile astea nu există secrete și noi suntem deschiși unul față de altul. Așa să începem să discutăm despre pe net, să facem studii de caz pe copiii noștri, nu. În sensul ăsta nu. Dar noi în familia noastră discutăm deschis absolut despre toate lucrurile astea. V-ați gândit că veți ajunge așa departe? No. Depinde ce înseamnă departe. Aia vreau să întreb și să zic și eu. Ce înseamnă departe? În termen de vizualizări să se uite atât de multă lume la noi, chiar nu mă așteptam. Pentru că dacă dai și astăzi pe trending și te uiți să vezi ce e în trending, nu credeam că o să facem noi 200 de milioane de vizualizări cu content de familie. Noi ceva curat, fără bătaie, fără scandal, fără mașini, dezbrăcăciuni și aiureli. Aveți TikTok? No. Nu ne băgăm pe TikTok. Știi de ce? Pentru că în primul rând nu vreau să aibă fetele. Nu mi se pare sănătos la portocaliu. Abordarea TikTok-ului este că TikTok-ul te hrănește fix cu ce vrea el. Pentru că tu dai numai swipe, dar nu alegi ce anume vrei să vezi. Știi? E un browsing așa ciudat. Nu zic că nu este mizerie și pe YouTube, este, dar pe YouTube totuși
algoritmul cred că este diferit. Despre Casa Mateș, da, în următoarea perioadă o să tot apară videouri cu casa și foarte curând o să ne mutăm înapoi. Da, știu. Acum ați auzit-o din gura lui Paul, nu din gura mea, deci începe să fie tot mai pe bune. Cum o cheamă pe străbunica? Filomina. Filomina Mandache. Cum se simte Willow? Oh, bine! Păi, Willow se simte foarte bine, s-a recuperat de la operație. Voi faceți vlog pentru bani sau că așa vreți voi? Că așa facem noi, da? Gata, hai să încheiem vlogul. Încă o dată vă mulțumim că v-ați uitat până la final! Ce să vă zicem, vă mulțumim tuturor celor care ați venit în viața noastră de la început. Vă mulțumim și celor care v-ați alăturat pe parcurs și chiar în ultima perioadă. Cred că am putea spune că vlogul abia acum începe. Mai avem mult, vă dați seama câte idei de vlog avem. Deci, Logodna Melisei. Logodna Melisei! Prima masă cu nepoții. Deci avem multe idei de vlog. Acesta a fost vlogul de azi. Nu uitați să